See? No. Anastasia, hai mami încă o dată. Culorile. Unde sunt culorile? No. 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 Oh no. Miau, miau. Da, Kita, Kita. No, no, Kita. No, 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 Kita. No. See? Camolino pipica, molino pipica. Da. Molino pipica, Bunicu și bunica. Mal. Oh, that's it. Oh no. Avionul, da. That's no. Leu, da? That's it. Tigru. Da. Uite aici. Hai culorile încă o dată să le spunem, vrei? Lolo, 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 green. Green. La red. Unde e red? What? Red. Da unde e blue? Blue. Blue. Da unde e purple și black? That was. Fluturaș. Was. Fluturaș. Was. Fluturaș. That the book. Da, asta e furnicuț. Dar vrei să spunem one? Hai să numărăm. 4, 8, 9, Lupuș cu scufița roșii. Da, titița oșii. Cu florile în mână, are flori. Da, uite-le. Scufița roșii. Fetița. Scufița roșii. Da, ei sunt afară, sunt pădure. Tu ești bravo. Hai să cântăm Twinkle, Twinkle, vrei? Desișca, hai să cântăm Twinkle, Twinkle, Little Star. Up above the world so high. Like a diamond in the sky. Păi și nu lucrează.